Planeta Pământ este un loc uluitor, situat la o distanță perfectă de Soare și singurul loc din sistemul solar cunoscut pentru a susține viața. Un diametru de aproximativ 12.742 de kilometri și o circumferință de 40 și 7.500 de kilometri la ecuator, Pământul este un corp ceresc, stâncos care ne oferă un mediu propice vieții. Structura sa este fascinantă și complexă. Este alcătuit din 4 straturi principale: crusta, mantaua, nucleul exterior și nucleul interior. Crusta este stratul exterior solid, care variază în grosime de la 5 km sub oceane până la 70 de km sub munți. Mantaua, stratul semifluid, se întinde până la aproximativ 2900 de kilometri adâncime și este locul unde plăcile tectonice se sprijină. Nucleul exterior este un strat lichid de fier și nichel care generează câmpul magnetic al Pământului, în timp ce nucleul interior este un miez solid compus în principal din fier și nichel, cu un diametru de aproximativ 1220 de kilometri. Aproape 3 sferturi din suprafața Pământului este acoperită cu apă, sub formă de oceane, mări, râuri și lacuri, în timp ce restul de 29% este reprezentat de continente și insule. Atmosfera terestră joacă un rol crucial în protejarea vieții de radiațiile solare și menținerea unei temperaturi moderate, fiind compusă în cea mai mare parte din azot și oxigen. Clima pe Pământ este extrem de variabilă, având 5 zone climatice majore: tropicală, aridă, temperată, rece și polară. Aceste variații de climă sunt determinate de factori precum latitudinea, altitudinea și distanța față de oceane. Pe Pământ, viața este diversă și complexă. Ecosistemele variate, de la păduri tropicale până la deșerturi, susțin milioane de specii de plante, animale și microorganisme. Interconectarea biosferei și geosferei a permis dezvoltarea și prosperarea vieții de-a lungul la miliarde de ani. Cu peste 7,8 miliarde de oameni care locuiesc pe Pământ, societățile noastre diverse aduc culturi, tehnologii și economii variate. Cu toate acestea, impactul activităților umane asupra mediului este semnificativ, provocând schimbări climatice, poluare și pierderea biodiversității. Este crucial să depunem eforturi globale pentru un viitor sustenabil pentru a proteja planeta noastră minunată.